Te salut! În acest videoclip îți voi prezenta cum să verifici o supapă eghere. Supapa eghere recirculă parțial gazele de evacuare în admisia motorului cu scopul să scadă noxele emise de motor. Datorită temperaturilor mari, a contaminărilor cu funingine cu depuneri de carbon, precum și din cauza uzurilor mecanice, în timp supapa eghere se va defecta și îți poate cauza mai multe probleme. Care sunt cei 3 pași prin care putem verifica o supapă eghere? 1. Citirea codurilor de eroare. În primul pas va trebui să citim codurile de eroare stocate în calculatorul motorului folosind un tester. Supapele eghere moderne sunt controlate electronic prin intermediul calculatorului motorului. Calculatorul monitorizează poziția actuală de deschidere a supapei, iar în cazul în care avem o deviație de poziție, se va seta un cod de eroare specific. Pe de altă parte, în cazul în care avem o problemă de ordin electric, de exemplu din cauza unui circuit întrerupt, și aceste situații vor genera un cod de eroare specific supapei eghere. Etapa numărul 2 de verificare a supapei eghere este să facem o diagnoză verificând parametrii în timp real. Prin intermediul aparatului de diagnoză putem să citim în timp real parametrii de la eghere. Așadar, ne vom uita la poziția actuală a supapei eghere, precum și la comanda de poziție. Cele două valori trebuie să fie cât mai apropiate. Dacă sunt diferențe semnificative, acest lucru poate însemna faptul că eghereul este blocat într-o poziție și nu mai poate atinge poziția cerută de calculator. Aceste blocaje pot fi, de exemplu, din cauza depunerilor de carbon. Dacă poziția actuală a eghereului nu se poate măsura sau este total în afara limitelor normale, putem suspecta o problemă la senzorul de poziție a eghereului. Etapa numărul 3 în diagnoză este să comandăm eghereul. Prin intermediul aparatului de diagnoză vom putea să comandăm funcționarea eghereului de pe motorul mașinii tale. În timp ce comandăm supapa eghere din tester, trebuie să observăm poziția actuală comparată cu poziția cerută de calculator, iar dacă facem acest lucru cu motorul pornit, trebuie să observăm inclusiv ce citește debitmetrul de aer. În cazul în care mașina noastră are o supapă eghere acționată prin vacuum, putem să verificăm actuatorul vacumatic printr-o metodă simplă și anume, folosind o pompă de vacuum, putem acționa eghereul. Vizual trebuie să observăm că eghereul deschide-închide în funcție de vacuum. De asemenea, vacuumul nu trebuie să se piardă, altfel suspectăm că membrana este spartă. Înainte să înlocuim o supapă eghere, trebuie să verificăm următoarele lucruri. Verificăm cablajul. Trebuie să verificăm cablajul eghereului, să nu fie urmă de rupturi, de scurt circuit, etc. De asemenea, trebuie să inspectăm vizual mufa, conectorul eghereului, să nu avem pini deteriorați, pini oxidați. Depunerile de carbon în interiorul supapei eghere sunt principala cauză de defecțiune care face imposibilă funcționarea corectă a supapei eghere. În cazul în care avem erori pe eghere care țin de debitul de gaze reintroduse, trebuie să verificăm faptul că nu avem depuneri prea mari de carbon în eghere, că nu avem un răcitor eghere înfundat, că nu avem o problemă de etanșeitate între debitmetru și admisia motorului și nu în ultimul rând faptul că debitmetrul măsoară corect. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Dacă da, te invit să dai un like. Dacă dorești să contribui la creșterea canalului Virtual Garage Ro, poți face acest lucru prin intermediul butonului de Thanks de sub videoclip. Prin intermediul acestui buton poți dona o sumă dorită de tine. Mulțumesc! În cazul în care ai sugestii, întrebări, te invit să mi le scrii jos în secțiunea de comentarii. Până data viitoare, drumuri bune!